E, vorba mult! Hai, dar până acolo să vedem! E, dar asta frotăre! Din astea poți să fac eu, ia uite! Făină! Va să călzi, gata, face! S-a făcut! Hai, începe, o mână. Basta! Cioi-ciuc, sai-ciuc? Da, da, faceți odată! Ba, e, dar a fost în bloc cu el asta. Da ce? Hai faceți odată vrei acolo! Ia! Ia! Ăla-i! Dar mai faceți odată, dar cum? Ia mai... Cum faceți spectacol? Yeee! Ești tare, moșule! Arătați o schemă din aia, Kung Fu! Ați filmat? Gata.